V-ați întrebat vreodată care e viața unui pompier? Ei bine, de data asta vom afla, pentru că ne jucăm un nou joculeț lansat pe Steam, un simulator de pompieri. Și mi s-a părut foarte interesant faptul că are o grafică foarte bună și de asemenea e foarte pozitiv la review-uri. Și am zis, bă, trebuie să-l încercăm, să vedem despre ce e vorba. Așa că nu uitați să apăsați butonașul de like dacă vă place și dacă mai vreți și alte episoade. Trebuie să ai grijă să nu faci pe aici probleme pe stradă. Dar de asemenea trebuie să te grăbești, pentru că până la urmă este un incendiu și fiecare secundă contează. Și bineînțeles, viața unui pompier este una foarte grea în opinia mea, pentru că trebuie să-și pună viața în pericol în fiecare zi. Niciodată nu știe la ce se va supune. De exemplu, eu acum merg la un incendiu, avem un incendiu pe hartă, dar nu știm exact ce o să fie acolo. Poate e un incendiu foarte, foarte grav, poate nu e nimic. Dar nu contează. Trebuie să răspundem cu promptitudine și să mergem cu viteză maximă. Și avem sirenele, avem tot ce trebuie. Avem aici și pe colegul. Bine, avem mai mulți colegi. Și din ce am văzut, fiecare mașină de pompieri are câte ceva. De exemplu, mașina mea are topoare, are furtun, are tot felul de chestii de genul ăsta. Pe când cealaltă, mai este una care e în spate. Mai vine în spate, vine un piculeț mai greu. Aia are scară. Deci, practic, nu fiecare mașină de pompieri e la fel. Ceea ce e chestii pe care eu nu știam, de exemplu. Bun, hai să vedem. Mai avem 2 km până la destinație. Hai să vedem ce se va întâmpla acolo, pentru că e un incendiu. E un incendiu și nu putem să lăsăm chestia asta așa. În niciun caz. În niciun caz. Și un joc care, din ce am înțeles, se poate juca în co-op. Noi acum o să-l jucăm pe single player, dar dacă o să vă placă, poate o să mai chemăm și alți oameni să ne jucăm, cine știe. Avem și aici 2000. Mergem cu viteză mare. A, uite mă, se vede fumul de aici. Dați-vă la o parte, băieți, că trec. Uitați-vă ce grafică bună are, mă, frate, jocul ăsta. Adică, nu știu, am mai văzut simulatoare de astea de pompieri. Bă, dar nu aveau, mă, grafică așa de bună. Și dacă mai țineți voi minte, noi ne-am jucat un fel de simulator de pompieri, dar era ceva mai desen animat, așa. Hai că am înțeles. Era ceva mai desen animat. Ăsta este mai realistic, știi? Adică ăsta chiar e simulator pe bune. Și o să vedem exact ce face un pompier. Cu ce se ocupă, cum face el, cum conectează chestiile, cum toate nebuniile astea o să le aflăm în acest episod. Mamă, când se vede fumul ăla, deci cred că e un incendiu destul de nasol din ce văd. Dar ne grăbim. Ne grăbim cât putem noi de mult. Hai că suntem aici, aproape am ajuns. Sper să nu fie avut vreo problemă cineva. Prună și parcăm aici. Bun, perfect. Deci, aparent casa asta are probleme. Da, deci incendiul este înăuntru, dar nu s-a, adică nu a luat toată casa foc, știi? Doar o parte din casă. Așa că hai să dăm un skip aici la prezentarea casei. Și hai să ne ducem la treabă. Deci ceva de genul ăsta te joci. Mergem aici în spate, ne luăm un. Avem nevoie de un attack hose, stai să ducă tipul ăsta, și el și-a luat deja. Un attack hose, avem nevoie de un nozzle. Și practic ăsta îl vei conecta aici, stai să scoatem căpăcelul, îl conectăm aici. Hai să vedem. Mamă, conectează-te. Connect attack line. Așa, perfect. Și după aia pui un nozzle. Și acum practic poți să tragi așa. Însă, s-ar putea să nu avem nevoie încă de asta. Hai să vedem, avem nevoie poate de un topor. Și vreau ca cineva, unul dintre ai mei, să se ducă să-și ia nozzle-ul ăsta pe care tocmai ce l-am făcut. Bravo. Bun, hai să vedem, am luat toporul. Și trebuie să spargem ușa. Pentru că vă dați seama, oamenii aveau ușa închisă. În niciun caz nu s-au gândit ei că o să aibă incendiu. Și atunci, pompierii trebuie să spargă ușa, n-au de ales. Ok, am spart ușa. Să vedem care e situația înăuntru. Oameni buni, oh nu, au butoaie de-astea explozive. Trebuie să aveți grijă să nu ajungă incendiu acolo. Avem pe cineva inconștient, probabil din cauza fumului. Voi vă dați seama că dacă un incendiu de ăsta are loc și tu dormi, Doamne ferește, și nu-ți dai seama, te poți intoxica cu acest fum. Deci, asta e o problemă foarte mare. Și atunci, eu sincer mă bucur din suflet că există acești eroi, frate, pentru că nu poți să le zici altfel. Adică, noi când ne gândim la cuvântul erou, ne gândim mai degrabă la, nu știu, te gândești la un super erou, știi, din desene. Nu, frate, ăștia sunt adevărați eroi, să zic așa, știi?
Să se pune aici. Frumos. Gata. Turn off electricity. Foarte important. Trebuie să închidem electricitatea pentru că dacă cumva bubuie ceva pe acolo, o să fie nasol. Deci ne grăbim. Închidem de la panou electricitatea. Perfect. Și acum trebuie să facem aici quench the living room. Deci practic trebuie să aruncăm cu apă peste tot. Bine, tu ai mai multe chestii pe care le poți folosi. Să vă arăt așa ca exemplu. Ia uitați-vă. Probabil o să avem nevoie, dacă cumva e vreun accident sau ceva, o să avem nevoie și de alea. Dar pentru moment vreau să mai conectez încă de asta ca să mai, să mai aduc încă un om. Și am conectat-o pe asta. Mai vreau un nozzle, rapid, rapid de tot. Îl conectăm aici, îl lăsăm pe jos și zicem la al treilea om, vino și ia-ți ăsta. Și acum pun și eu mie unul. Ok. Eu sunt capitanul aici, știi, și de asta eu trebuie să le fac pe asta. Asta așa. Pune ăsta. Ia nozzle și vezi că acum intrăm în forță, peste foc. N-are nicio șansă focul, haideți băieți. Haideți băieți că intrăm peste foc, știi cum? Știi cum intrăm peste foc? Uite așa, ba. Ia uite-i pe băieții mei cum vin. Da, e foarte mișto jocul, frate. Adică dacă îți place genul ăsta simulation, un simulator, foarte fain. Deci chiar îl recomand cu cea mai mare încredere. Și acum intră așa frumos peste foc, bam. Haideți băieți, ajutați-mă. Ajutați-mă că incendiul ăsta e unul destul de mare, nu e chiar așa de mic cum mă gândeam. Adică de afară nu prea îți dai seama, dar bineînțeles că focul se întinde, știi? Adică dacă nu te ocupi de el, la un moment dat o să fie peste tot. Trebuie să te grăbești. Trebuie să te grăbești. Dar oricum aveam pe cineva care se ocupa de foc aici, cât timp am închis eu curentul și toate cele. Deci din punctul ăsta de vedere, cred că am fost destul de bine planificați. Și vedeți voi că sunt niște mici bulinuțe cu foc. Ei, practic tu acolo trebuie să tragi cu apa ca să se ducă incendiu, știi? Uite, și încă trei bulinuțe acolo. Facem o mișcare de genul ăsta. Deja s-a stins focul de aici. Perfect, mai avem încă două aici. Facem o mișcare așa când avem trei de astea ca să le putem lua mai repede. Dar încep să cadă chestii, frate, și pericolul e să scadă tavanul în cap. Cred că asta e un pericol destul de mare și nasol. Bine, jocul are mici probleme de optimizare din ce am observat, adică o să vedeți că uneori chiar scade frame rate-ul și toate cele. N-ai ce să faci, asta e, până la urmă. Gândiți-vă că e un incendiu foarte mare, dar sper să-l optimizeze la un moment dat. Bine, eu și l-am dat pe ultra, știi, ca să avem cea mai bună grafică și tot acum, da? Ok, stinge și aici, stinge și aici. Haideți băieți, băgați-vă pe treabă. Băgați-vă pe treabă, că nu e... Incendiul ăsta nu o să se stingă singur. Gata, mă! Gata, mă, am reușit să stingem incendiu. Bun, perfect, ia să vedem. Mamă, cum iese fumul de acolo. Gata. Asta a fost misiunea. Casa este în siguranță. Persoana care era în casă este în siguranță, datorită nouă. Și totul este ok. Și așa te joci acest joc. Și bineînțeles că ai mai multe misiuni pe care le poți lua. Eu acum vă arăt niște misiuni mai de început, așa, adică nu foarte, foarte complicate. Dar uitați-vă câte misiuni sunt aici, adică ai ce să te joci, nu e problemă. Hai să jucăm misiunea aceasta, îi dăm start, așa, și să vedem ce se va întâmpla. Eu sunt curios dacă avem pe cineva care e pompier, care se uită la videoclipul ăsta, sau dacă cineva are un părinte care e pompier. Să ne spună și nouă în comentarii dacă jocul ăsta se apropie de realitate. Asta aș vrea să știu. Pentru că, nu știu, mă gândesc, bă, trebuie să fie, mă, cineva care fie pompier, fie cunoaște pe cineva care e pompier și poate să-mi spună dacă jocul ăsta se apropie cât de cât de realitate. Dar, oricum, nu uitați să apăsați și voi butonașul de like dacă vă place și dacă mai vreți și alte episoade, poate reușim să strângem peste câte like-uri vreți voi și să mai facem și altele, că e fain. Ia să vedem. Încercăm să pun și eu sirena. Și încercăm să-l depășim pe ăsta. Deci, mereu când pleci de la stație, a doua mașină este așa de înceată. Adică, uitați-vă și voi ce încet conduce. Frate, eu mă grăbesc aici, este incendiu, ce faci, tu te plimbi? Deci, să vedeți, uitați-vă pe minimap, să vedeți cam cât de în spate rămâne ăla. Ok? Deci, fără nicio glumă. Uitați-vă cât de în spate rămâne băiatul ăla.
cu mașina lui de pompieri. Ok? Eu aici mă grăbesc, mă duc cu viteza luminii, ce zici? Ăla... Să plimbă băiatul meu cu mașina de pompieri. Bine, acum înțeleg că nici nu trebuie să te... Adică nici n-ai cum să te duci cu viteza luminii. Eu acum mă duc destul de periculos. El conduce mai prudent, asta e toată faza. Dar, da, într-o situație de urgență, trebuie să te duci cât de rapid poți. Adică am văzut și eu mașini de astea pompieri, poți să duceau cu viteză prin oraș. Adică chiar se duceau, că până la urmă e urgență. Bun, mai avem 2,5 km, nu mai e foarte mult și ajungem. Imediat o să putem să ajungem. Da, vedeți, mai are mici agățări. Asta e de la joc, n-am ce să-i fac. Poate din cauza că l-am dat eu pe ultra, poate trebuie să-l las pe high, dar până la urmă gândiți-vă că am un 2080 Ti în calculator. Și acum are 50 de FPS jocul, deci are mici probleme de optimizare, că nu poți să zici, mă, pe placa asta video că ar trebui să se întâmple chestia asta, știi? Da, na. Nu mă plâng pentru că jocul arată bine, se joacă bine. Na, tot acum. Bun, văd deja fumul în depărtare. Văd deja incendiu. Aici e posibil să fie ceva un piculeț mai grav, pentru că deja suntem la a doua misiune. Stați acolo, că vine mașina de pompieri. Nu știu cum vă place mai degrabă, din first person așa să vedeți așa sau să vedeți mașina din exterior? Nu știu, mie parcă mai degrabă îmi place din interior, e mai realistic parcă. Așa parcă, da, ambele sunt mișto, dacă vezi din exterior, cine stă să-ți filmeze mașina din exterior, știi? Așa e mai realistic, că zici că chiar tu ești pompierul. Și ar fi mișto dacă ai putea să te uiți din first person și când ești pompier propriu zis. Dar nu știu dacă există vreo posibilitate, adică n-am văzut să fie. Dar poate e. Îi dăm viteza aici cât de mult putem. E ce asta, un bloc care arde? E tot o casă din ce am văzut în poza aia. Ok, suntem foarte aproape. Aici trebuie să ai grijă la parcare, că trebuie să parchezi fix în locul în care vrea jocul. Ok. Asta e casa. Vezi? Ce ziceam cu grijă la parcare? Am crezut că trebuie să mă duc un piculeț mai în față, da? Na, unde e ălalt? Cu mașina lui de pompieri? Nici măcar aproape nu e de mine. Ok. Bun. Hai să-mi schimb peste caținul ăsta că nu ne încălzește cu nimic. De aici o să am nevoie așa. Ce am nevoie de un attack hose. Deschide ăsta. Am nevoie. Bang. Bang. Ăla bagă apa, ca să înțelegeți ce face. De la un hidrant. Bun, conectează ăsta. Un nozzle. Și lasă-l pe jos. Poate îl ia cineva, cine are nevoie. Noi, între timp, o să deschidem aici. O să luăm o rangă de data aceasta. Și avem niște persoane pe care trebuie să le ajutăm înăuntru aici. Hai să vedem. Să ne urcăm pe scară. Nu. De ce dropping tool? Urcă de pe scară. Ia, pot să mă urc și cu ranga, că și-o pune în spate. Bun. Hai să vedem. Avem o persoană aici care are probleme. Boom! Așa, ușor. Ia-o pe fata asta. Să încercăm să și o scoatem afară. Am găsit un supraviețuitor. Use ladder. Și acum... Trebuie să o duci până la salvare. Adică, practic, eu nu pot să o las aici. Bă, că cineva a oprit deja electricitatea, ceea ce e perfect pentru noi. Dacă te joci cu prietenii, atunci puteți să comunicați. Eu acum mă joc cu AI-ul calculatorului, adică cu jucătorii calculatorului și atunci e un piculeț mai diferit, da? Nu, asta e o problemă. Se descurcă și ăștia destul de ok. Ia să vedem, ne urcăm prin spate și bang. Boom! Așa. Ăsta zice că e ok, adică nu are nimic. Deci, practic, el poate să mă urmărească pe mine. Așa, bravo, vino încoace. Vino încoace că te ajut eu. Hai, rapid. Vino, băiatul! Trebuie să-l aștept pe el să plimbă acum. Hey, bathroom. Aici, încă cineva care e inconștient. E ok, te scot eu. Nu-ți fă nicio problemă. Nici o problemă nu-ți fă. Ladder, șpang. Eu nu înțeleg cum poate să coboare cu el pe scară.
Asta nu înțeleg, da? Probabil există vreo șmecherie. Și după asta va trebui să stingem incendiu. Am doar pe cineva înăuntru, cred. Doar un singur om s-a dus înăuntru să stingă. De ce nu-i bine? Doi stau și se uită, băi! Alo! Oh my god! Pune mâna pe ăla și du-te! Ok. Tag hose. Vreau unul de ăsta, vreau unul de ăsta. El stă și mă așteaptă pe mine. Da. Bun, tu ia-l pe ăsta. Eu o să-mi conectez încă unul rapid, rapid de tot. Da, șefule, da. Ce zice, da, șeful. Că eu v-am zis, șeful lor acum. Bun. Și acum mergem așa, ușor, ușor. Să vedem care e situația cu focul ăsta, zic. Toggle camera zoom. Ah, uite, poți să te uiți așa. Am lanternă. Oh, oh, dar e bine, mă, cu lanternă. Bridge, missing tool. N-am, da, îmi trebuie topor sau ceva. Da, așa că mă o să iau toporul. Bă, băieți, nu veniți după mine. Ah, oh, my god. Da, vezi, de asta AI-ul nu e foarte wow. În loc să stea acolo, ei vin după mine, da? Bine, trebuie să le dai tu comenzi, cam asta e ideea, da? N-am mai stat să le dau comenzi. Mamă, cât a focul e aici! Ce vorbești? Băieți, mă, vedeți ce fac? Faceți și voi. Eu am intrat după foc. Și am intrat fix în foc. Destul de periculos dacă mă întreb pe mine. Ok, destul de periculos. Ne trebuie să ieși și la HP. Ai o bară de HP acolo. Bara de HP se regenerează, deci nu trebuie să-ți faci probleme. Doar să nu mori de tot. Cam asta e treaba. Dar de asta eu mă arunc destul de puternic. Pe domnul incendiu. Hei, fii cu minte, focule. Fii cu minte. Ok. Bun. Bun. Și pe aici. Trebuie să stingi și în urma ta, că na. Asta se bagă pe pereți și toate cele. Încerc să fiu cât mai precis. Caută-i pe băieți. Caută-i pe băieți ce să bagă și ei pe foc. Da, e destul de greu. E destul de greu cu un incendiu de acest gen. De asemenea magnitudine, adică ce am avut noi data trecută a fost mic copil pe lângă ăsta. Dar ok, sus nu a ajuns incendiu încă. Deci sus nu trebuie să ne facem probleme. Aici e problema, jos. Bine, dacă nu îl stingi jos, bineînțeles că se urcă și sus, da. Op. Bun. E un început promițător. Mă, frate, eu nu înțeleg, adică, bine, ei au de fapt măști și cu oxigen în spate. Că altfel n-ar putea să respire, adică, uite, nici nu vezi măcar unde treci. E un foc extraordinar de mare. Ok. Ultimul foc. Arde WC-ul! Doamne. Și după ușă și acolo, gat. Asta a fost. Mamă, frate. Uitați-vă cum a ajuns casa asta. Eu nu înțeleg după ce arde o casă așa. Mai poate fi recuperată? Adică gen, mai poți să mai faci ceva cu ea? Iar nu știu. Dar ăsta a fost episodul de azi. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut și dacă mai vreți și alte episoade, nu uitați să apăsați butonașul de like și noi ne auzim data viitoare. Pa, pa!